Alex, jucăm cu trofeul pe masă. Am putea, după 34 de ani, Minaur să aducă din nou bucuria în Baia Mare, o cupă europeană. Da, e un meci mare, un meci de sfârșit de sezon. Am făcut un rezultat bun, eu zic că un rezultat bun în Norvegia, ceea ce poate fi întors aici la noi în Baia Mare. Sperăm să fie publicul cât mai mult, să țină cu noi ca și pe vremuri, să se audă numele Minaur în toată Europa. Iată, se joacă cu casa închisă. De mult n-a mai fost un meci cu casa închisă. Extraordinar când, ca și jucător, să joci cu o sală plină. E un vis care orice jucător la orice nivel își dorește. Ce le transmis celor care vor veni la sală și celor care se vor uita la televizor la meci? Să ne susțină 60 de minute cât avem, indiferent dacă suntem conduși sau dacă conduntem, să fim într-un singur spirit și să aducem o mare victorie.